Ce faceți? Eu nu-ți vă pup dulci, m-am aranjat, mi-am făcut freaza puțin. Și acum am întors telefonul invers și aveam să o luăm puțin pe-n casă. Și acum avem așa, salonul, cu niciun drag de țoală posibil pe peste tot. Toate sunt băgate pe la locurile lor. Uite. Și ăsta este salonul. Vă rog frumos să țineți cont la detalii, mai ales tu, femeie. Da. Vitrina aranjată tot la locul ei. Ăsta este telefonul pe care vreau noi să-l dau eu lui ăla. Nu este ăla care știa tu de el. Dar în fine, nu mai îl dau nici pe ăla. Aici pișetoarele. Așa. Până la calculator. La calculator avem așa. Asta cu curățenia mea acum când m-am săpăcit aici. Da? Deci, bă, eu nu suculete, bă, eu nu. Uite. Nu, ce suculete. Da, bă, eu nu suculete. Așa. Aici e o carne care nu prea trebuia să stea, dar femeia n-a prea văzut-o pe aia. În fine. Așa. Holul ăsta lungul. Deci așa. Holul ăsta lungul. Curățenii la mama ei. Inclusiv pe geamurile astea, ce era aici, disperai. Așa, unul. Aici toaleta mobilă. 2 geamuri. Așa, mai departe. Mai intră și aici? Hai să intră, să vază mama cum ai lăsat tu camera asta azi dimineață. Aici a dormit măgari. Da. Uite așa. Uite cum să las treburile. Așa, și să o luăm că mai avem vreo 4 minute de filmat, că după aia să trebuie că nu mai am memorie. Aici la combină. Zic eu după mine că este destul de curățenie pe peste tot. Nu? Pe peste tot, dar decât că astea sunt cam încărcate. În fine. Și afară. Prea să vezi pe ăsta, dar nu prea sunt gunoi pe jos, aia e dracu al dracului. Bau. Așa. Te-am pus Maria lui Pega jos. Da? Așa. Și aici e făcut curățenie, aici a făcut fata mea curățenie. Și aici, și cam pe aici, și cam pe peste tot. Stai să mă mestec și eu mâncare. Aici m-am hotărât să fac o tigaie și am pus o paletă de asta de untură, de nebun. S-a aburit treaba. Dar n-are nimic. De-abia să prăjești bine și nu mai ia foc. Așa. Deci. Trecem înapoi la oile noastre. Așa. Aici la bucătăria mării. Aici avem așa. Hop. Aici vasele murdare. N-am ce să le fac. Unele bapalea. Dar vreau să spui așa. Așa. Și aici e cameră. La moșcică. Uite pantalonii pe care am luat cu 200.000 de euro. Băga să dracu e ca de pe mine. Și jos la picioare mă strângi. Da. Șampoanele, după cum ți-am spus că camera asta nu o folosim decât ne facem baia atât. Așa. Stingi luminile, Sorin. Da. Așa. Haide mai departe. Da, mă, că vreau, mă, să vă arăt și vouă purcielul, mă. Găini. Aici unii țineam găini, dar nu mai le ține, că i-a venit nervii lui niște stea și mi-a zis așa și pe dincolo. Aici, mă, legi, treburi, scoteli.
Ăsta e porumbul pe care mai l-avem. Sper că să vede, da să vede. Așa, mai e porumb, nu ne facem probleme deocamdată în chirisorii. Da. Așa. Și acum, hai să vedem pe Gigi. Ba eram. Ia uite unde s-a dus găina aia. Uite. Ce dragi ca să făi, fată, fă. Ăla negru? Uite, crește amândoi, uite. Se vede acolo, nu? Uite, unul și doi după masă, așa, unul negru și unul galben. Așa. Ia zi, băi, Gigi, ai mai dărâmat cotețul? Da, cum eu ce-a făcut aici? Uite, piatră. Uite o piatră. Și uite-l pe Gigi. Băi, Gigi. Gigi Kent. Dar nu se vede bine, se vede prea alb. Și nici n-am ce să-i fac, da. I dat pe +1, i dat pe întuneric. În orice caz, sper să vadă o leacă. Uite, ce-a făcut porcul meu aici, uite. Zi, mă, ce bă, Gigi, bă, Gică, bă, Gigi, bă. Uite, așa se vede purcelul nostru în perspectivă. Da, așa. Acum altul pe ăsta și mă filmezi. Da. Și aia, mergi cu mine încoace. Dar să mă văd la moacă, da? Da. Mai departe în tău. Și cu astea fiind spuse, așa, hai, acum. Cu astea fiind spuse, eu vă pup. Mă dau un vii acum. Acum merge bine +1 ăla. Da. Așa, filmează aici. Gata? Hai, nu? Da. Ai mai repede, nu prea mai e mult de filmat. Da. Așa. Acum, să-mi iau o țigare. Cum făcea la mea. Bă, vreți să mă vezi ca lumea? Așa. Mai punem puțin apă la mâncărică aici. A început să plează. Gata. Am rezolvat-o și pe asta. Mestecăm. Nu suntem sănătoși. Așa. Acum, vă spui cam cât de mult vă iubesc eu. Vă iubesc mult tare tot. Am băut un conăcel de la micul de la Geta și o bere. Și mai beau o bere. Să ții minte, Stelo, frate. Și dacă le-am mai spus și pe astea, cam nu mai am ce să mai spui. În orice caz, sper că ați văzut așa o leacă când n-am stat. Am văzut o leacă așa cam, că v-am zis, m-am făcut curățenie și n-am zis degeaba, n-am zis ca prost. Da. Dar dacă tu ești mică, nu se pune problema. Știi bine, tai tu. Pe tine, Stelu, te iubesc toată viața mea, că te puteai cât de mult pot. Dar să nu mai plângi, atât ce spui de acum. Da? Ce mai să vă spui? Nu mai știu ce să vă mai spui. Da. Am pantaloni auti. Se vede pe ele aici. Așa. Fac așa și așa. Așa. Și acum, că v-am spus și pe astea, Stelu, vă pup dulci și uite, vă arăt nițel pe Marta. Să o vedeți pe Marta, pe ce cățel. Zice.